Știați cum se numește un remediu pentru 33 de boli? Este vorba despre un remediu natural pe care toată lumea și-l amintește din copilărie. Cu toate acestea, în zilele noastre este adesea uitat pe nedrept, dar în zadar, pentru că are multe caracteristici unice atât pentru uz intern cât și topic. Astăzi vă vom spune despre ele și de asemenea vom împărtăși cu dumneavoastră cum să utilizați corect acest remediu acasă. Dar înainte de toate, abonați-vă la canal și porniți clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu cele mai noi videoclipuri de pe canalul nostru. Să începem! Acest remediu de vindecare are o gamă foarte largă de aplicație. Scopul său principal este de a trata constipația. Remediul activează peristaltismul intestinal și accelerează eliminarea substanțelor nocive. În termeni mai simpli, remediul are un efect laxativ foarte pronunțat. Pentru prevenirea problemelor gastrointestinale, se recomandă să consumați acest remediu împreună cu suc de lămâie. Acest amestec leagă excelent rezidurile de alimente nedigerate și toxinele, iar apoi le elimină ușor din organism, prevenind astfel intoxicațiile și inflamațiile. O altă prioritate importantă este capacitatea sa de a vindeca rănile de la nivelul organelor gastrointestinale. Aplicarea remediului formează o peliculă protectoare care accelerează procesul de regenerare. În plus, remediul ajută la expulzarea paraziților din intestine. Aceștia îl percep ca pe o otravă. Cu toate astea, acest remediu este sigur pentru oameni. Este complet natural și nu conține substanțe nocive. Probabil că sunteți nerăbdători să știți ce este acest remediu miraculos. Este doar un ulei de ricin obișnuit, care este făcut din boabe de ricin. Nu se usucă, nu se amestecă cu apa și nu formează un film neplăcut. Uleiul de ricin îmbunătățește de asemenea fluxul biliar, însă spre deosebire de multe medicamente specializate, are un efect foarte blând asupra vezicii biliare, ceea ce îl face mai sigur, dar mai puțin eficient. Pe lângă normalizarea funcționării organelor gastrointestinale, uleiul de ricin are și alte domenii de aplicare. Unul dintre ele este îmbunătățirea stării pielei. În cosmetologie, acest remediu este folosit pentru a stimula vindecarea tăiturilor și altor leziuni. De asemenea, reduce procesele inflamatorii. Toate acestea fac din acest remediu o modalitate excelentă de combatere a acnei. Împreună cu acesta, uleiul de ricin activează circulația sângelui, sporind astfel fluxul de substanțe benefice către piele. Datorită acestui fapt, pielea capătă o culoare sănătoasă, uscăciunea și transpirația excesivă dispar. În plus, remediul are un efect analgezic și întărește sistemul imunitar. În medicina populară, uleiul de ricin este folosit pentru tratarea vânătăilor, a diferitelor ciuperci ale pielii și unghiilor, a calusurilor și a negilor. Uleiul de ricin contribuie la întărirea plăcilor unghiilor. La fel, este foarte util pentru păr. Uleiul ajută la eliminarea mătreții și la îmbunătățirea circulației sângelui în scalp. Ca urmare, părul devine mai puternic, crește mai repede, iar pigmenții sunt produși mai activ. De asemenea, se recomandă utilizarea acestuia în prezența cicatriciilor sau a ridurilor. Trebuie remarcat faptul că uleiul de ricin este foarte eficient împotriva multor bacterii și ciuperci dăunătoare. Cu toate astea, nu poate afecta majoritatea virusilor. Bineînțeles, există excepții de la această regulă, de exemplu, aceleași papiloame. Dar, în general, este mai bine să alegeți un alt remediu pentru a lupta împotriva virusilor. O altă metodă interesantă de aplicare este combaterea artritei și a altor boli inflamatorii ale articulațiilor. Se crede că uleiul de ricin poate reduce în mod semnificativ senzațiile de durere și, de asemenea, poate preveni inflamațiile ulterioare. Astfel, ajută la combaterea simptomelor de artrită și la încetinirea dezvoltării acesteia. În plus, uleiul combate cauzele profunde ale bolii, de obicei ciupercile sau traumatismele. Cu toate astea, uleiul de ricin nu este potrivit pentru un tratament complet. Datorită conținutului său ridicat de proteine și grăsimi, remediul are un efect pozitiv asupra țesutului muscular. Acesta stimulează creșterea musculară și previne atrofia. Uleiul de ricin va fi util pentru sportivi deoarece accelerează recuperarea fibrelor musculare după un efort fizic intens. În primul rând, nu uitați că acesta este un laxativ puternic, așa că trebuie consumat în doze mari doar în cazul constipației severe. Dacă vă confruntați frecvent cu diaree, asigurați-vă că consultați un specialist înainte de utilizare. Pentru consumul intern, cel mai bine este să amestecați uleiul de ricin cu suc de citrice. Nu doar lămâia va fi suficientă, se poate folosi și sucul de portocale sau de grapefruit. De ce?
pentru că aceste fructe conțin acid citric, care activează eficient procesele metabolice. Datorită acestui fapt, efectul de curățare al uleiului de ricin este semnificativ sporit. Dozele de ulei de ricin depind de prezența bolilor și de vârstă, așa că întotdeauna trebuie să consultați instrucțiunile de utilizare. În mod obișnuit, doza normală pentru un adult este de o lingură pe zi. De asemenea, rețineți că uleiul de ricin nu trebuie utilizat pentru o perioadă îndelungată. În caz contrar, poate perturba funcția gastrointestinală. Majoritatea medicilor sunt de acord că uleiul poate fi consumat în siguranță pentru cel mult 3 zile. Dacă vă interesează efectul său laxativ, rețineți că de obicei durează câteva ore pentru a-și face efectul, de obicei 5 până la 6 ore. Pentru aplicare externă, uleiul este recomandat să fie amestecat cu apă și bicarbonat de sodiu. De ce? Apa îmbunătățește hidratarea și accelerează absorpția substanțelor benefice. Bicarbonatul de sodiu ameliorează eficient mâncărimile, încetinește dezvoltarea ciupercilor, normalizează transpirația și elimină mirosurile neplăcute. În majoritatea rețetelor populare, sifonul și uleiul de ricin sunt amestecate în proporții egale. Acțiunile ulterioare variază și depind de scopul inițial al aplicării. Să luăm în considerare câteva exemple. Pentru ciuperca unghiilor, înmuiați unghiile, apoi aplicați amestecul timp de 30 de minute. După timpul specificat, clătiți-le cu apă. Pentru dureri de spate, gâci și articulații, aplicați unguentul timp de 20-40 de minute, apoi clătiți cu apă. Pentru a maximiza efectul, înfășurați-vă într-o pătură caldă după aceea, pentru a spori circulația sângelui. Această procedură se face de obicei înainte de culcare. Pentru mușcături de insecte, vergeturi, cicatrici, veruci și papiloame, aplicați amestecul pe zona afectată timp de 40 de minute, apoi clătiți cu apă pentru a accelera regenerarea. Pentru dureri de ochi, amestecați uleiul cu bicarbonat de sodiu în proporție de 2:1, apoi aplicați pe pleoapele superioare închise. După 20 de minute, clătiți cu apă. În plus, uleiul de ricin amestecat cu bicarbonat de sodiu poate fi folosit pentru vânătăi și hematoame. Pur și simplu, aplicați-l pe zona afectată și lăsați-l să acționeze timp de o jumătate de oră. Mai rar, uleiul de ricin este folosit ca un exfoliant. În acest caz, uleiul înmoaie pielea și accelerează desprinderea celulelor moarte ale pielei, în timp ce bicarbonatul de sodiu le îndepărtează mecanic. Țineți minte câteva reguli simple. Înainte de a aplica exfoliantul, aboriți pielea timp de 10-15 minute în apă caldă sau folosiți un prosop umed. Masați ușor cu mișcări circulare. După finalizarea procedurii, asigurați-vă că aplicați crema hidratantă pe piele pentru a o îmbogăți cu substanțe nutritive și pentru a preveni uscarea și iritarea. Nu uitați că exfolierea este recomandată nu mai mult de o dată sau de două ori pe săptămână. Rețineți că semințele de ulei de ricin pot provoca reacții alergice severe, așa că este recomandabil să aplicați câteva picături pe antebraț timp de 15 minute înainte de utilizarea completă. Dacă nu există reacții alergice sau alte simptome neplăcute, nu ezitați să folosiți uleiul. Prieteni, împărtășiți experiența voastră de utilizare a uleiului de ricin în scopuri medicinale. Atunci când v-a ajutat cu adevărat! Scrieți-ne în comentariile acestui videoclip ce părere aveți despre acest lucru, iar pentru a nu pierde noile episoade informative despre sănătate și longevitate, abonați-vă la canalul nostru și dați click pe clopoțelul de notificări. Pe curând!